Bine v-am regăsit. După cum v-am promis, astăzi vorbim despre Binance, cum să faci trading pe Binance în modul simplist și un pic mai complicat, adică vom vorbi despre spot trading, adică tradingul ăla simplu, când cumperi și vinzi Bitcoin cu USDT, sau un pic mai complicat când vrei să faci margin trading. Acest margin trading este acel levier pe care îl foloseam pe BitMEX, dacă știți despre ce vorbesc. E bine, aceasta este interfața Binance. Eu folosesc Binance de peste 2 ani de zile, n-am avut nicio problemă cu ei. Este un exchange foarte, foarte bun. Am retras Bitcoin de pe el, am băgat Bitcoin de pe el sau Ethereum sau alte chestii. Am cumpărat și altcoinuri la un moment dat de pe Binance. Dacă sunteți începători și vreți să folosiți un exchange, Binance este cam topul din acest market, ok? Aveți aici Binance.com, Binance.com, întotdeauna trebuie să verificați că aveți aici lacătul și să nu intrați pe alte site-uri fantomă, da? Dacă sunteți nou și nu aveți cont, puteți să faceți cont prin linkul meu de afiliat care este în descriere, dar nu trebuie neapărat, da? Numai dacă vreți să susțineți canalul, dacă nu, eu nu trăiesc din treaba asta, oricum fiurile pe care le primesc sau banii pe care îi primesc din faptul că faceți cont sunt super infime, adică primesc 0.00001 din fiurile pe care Binance vi le ia, ok? Dar deci nu trebuie să faceți treaba asta dacă nu vreți. Dacă vreți, aveți linkul în descriere. Bun, deci astăzi vorbim despre spot trading și leverage trading, adică margin, cum este aici pe Binance. Prima dată putem să vedem că buy crypto, poți să cumperi crypto cu bank transfer și dacă vreți să faceți treaba asta, vă recomand prin euro, prin Revolut, da, e cel mai simplu, transferul se face în 3 minute, poate o să și vă arăt. Market, suntem pe markets în acest moment, aici găsiți toate marketurile din acest moment, puteți să și le căutați, de exemplu Bitcoin. Și vedeți aici toate marketurile, aici suntem pe spot în mare parte, o să vă arăt ce înseamnă și restul și marginul, dar market avem trade basic, da, pe care vreau să îl folosiți și voi și derivative care nu vorbim astăzi de ele și finance, saving, staking, aici puteți face și staking dacă vă interesează, noi să intrăm astăzi în detalii, da. Bun, wallet. Aici e important, aici e portofeliul vostru și aici la spot este unde aveți portofeliul vostru normal și unde vedeți toate monedele. Dacă apăsați pe spot, o să vă ducă pe această pagină unde o să vedeți aici balanța, eu am ascunsă, da, puteți să faceți și voi treaba asta, puteți să o ascundeți, de aici show balance și hide balance. Și aici puteți să vedeți monedele pe care le dețineți, dar nu numai, și alte monede pe care le vedeți aici, deși de aici le puteți găsi, da, monedele pe care vreți să le tranzacționați și aveți aici deposit, withdrawal și trade, da, deci dacă vreți să depozitați, de exemplu, Bitcoin, apăsați deposit și o să vă dea adresa de Bitcoin. Dacă vreți să retrageți Bitcoin, withdrawal și retrageți. Dacă vreți să faceți trade, ok? Bun, hai să facem un trade BNB. Hai să cumpărăm niște BNB cu Bitcoin. Deci aveți Bitcoin în cont și vreți să cumpărați BNB. Mergem la trade, frumos, și avem aici BNB BTC. Și o să vă ducă pe platforma de tranzacționare, care este aceasta de aici, da? Bun. Și vedeți aici graficul, vedeți unde este prețul, vedeți la cât este în dolari și la cât este în Bitcoin și ce observați aici, aveți spot, cross trade și isolated 10x. Prima dată vorbim despre spot. Când vreți să cumpărați simplu, fără niciun fel de revier, folosiți spot. Vedeți aici prima dată limit, market, da, aici vorbim despre astea două în prima fază astăzi. Deci dacă sunteți nou, vreți să cumpărați BNB, Binance Coin și aveți Bitcoin, e doar un exemplu, vedeți aici limit. Și care e diferența dintre limit și market? Dacă puneți un order limit, puteți să-l fixați voi la ce preț doriți, da? De exemplu, nu vreți să-l cumpărați la 0.02227 la cât e în acest moment, vreți să-l cumpărați mai jos, că ați văzut voi suport și rezistență după ce v-ați uitat la cursurile de trading de începători de la mine pe Patreon, da? Și ziceți că se duce la 0.018. Puneți aici 0.018. Frumos, imediat că am greșit eu. Așa, asta înseamnă că la 19 dolari, da, vă cumpăr. Și aici la amount e cât cumpărați. În cont în acest moment am 0.008 Bitcoin. Bitcoin ăștia am transferat de pe BitMEX. După cum vedeți în acest moment pe BitMEX nu mai am nimic, deoarece ăștia îmi cereau KYC și nu vreau să fac.
și i-am transferat aici, am mai transferat o parte și pe Bybit, o să vorbim și despre Bybit, un alt exchange care poți să faci trading cu leverage în alt video. Dar din nou, i-am transferat aici și acum îi folosim pentru acest exemplu. Super, deci vrei să cumperi aici, îți fixezi tu prețul la cât vrei, de aceea e frumos, da, acest limit. De exemplu, dacă vrei să cumperi Bitcoin și ai USDT în cont, îți fixezi un preț la care vrei tu. De exemplu, Bitcoin e la 12.000 și tu vrei să cumperi la 10.000. Îți fixezi un order la 10.000. Ce e important când e pe limit? Dacă nu ți ajunge la prețul ăla, nu îți execută orderul, da? Deci dacă nu ajunge la 0.0018, care este aici în acest moment, nu îți intră orderul și nu îți cumpără Binance până atunci. Diferența dintre limit și market este că dacă faci asta pe market, da, nu mai poți să fixezi prețul la care vrei tu, îți cumpără la prețul pieței. Exact la prețul pieței, nu știu, cât vrei tu de aici. De exemplu, poți să tragi bara asta, să-ți cumpere 100%, 50% sau poți să fixezi tu, da, cât BNB vrei să cumperi. 17 BNB, 19 BNB, 168 de BNB, dar nu ai, vezi, dacă e pe roșu înseamnă că nu ai maxim 43 cât poți să cumperi, deoarece atât Bitcoin am în cont în acest moment, ok? Bun, cred că ați înțeles cum e, care e diferența între limit și market și când vreți să cumpărați, apăsați buy, simplu, buy și o să vă intre în cont. Hai să facem asta pentru acest, cumpărăm un BNB, doar pentru acest caz, un BNB, da? Și un BNB e 0.001800, da? Dai buy pe spot, suntem, da? Pe limit și la cât am zis, la 0.0018. Îi dai buy și ce se întâmplă? Apare aici, jos. Da? Apare BNB BTC, limit buy, nu a intrat. Dacă zice field, aici vezi 0. Deoarece până nu ajunge, v-am mai zis, la prețul ăsta de aici, nu intră, da? Nu intră. Dacă vrei să ajustezi prețul, nu poți să-i dăm cancel, deoarece nu o să intre prețul ăsta prea curând. Ok, i-am dat cancel și înseamnă că nu mai e orderul în acest moment, adică l-am șters. Și acum mergem pe market. Mergem frumos pe market și zicem, ok, vreau să cumpăr un BNB. Cumpăr un BNB, buy. Frumos, i-am dat buy, opa, market fill, direct, da? Deci acum avem un BNB în cont, îl putem să vedem și aici, că îl putem să-l vindem acum, da? Frumos. Deci, dacă vreți să-l vindeți, da, puteți să faceți treaba asta la fel. Mergeți aici, aveți cât un BNB, asta înseamnă că la prețul ăsta, dacă vreți să-l vindeți pe tot, da, deci un BNB, deci pe tot, 0.002 atât faceți în acest moment, da, dacă îl vinzi. Îl vinzi și dacă îl vinzi din nou, la fel, faci limit, market, super simplu, da, deci limit îți fixezi tu la cât vrei să-l vinzi, poate vrei să-l vinzi mai scump acum dacă l-ai cumpărat la 0. Nu știu, la 2.185, vrei să-l vinzi la 2.3, adică la $25, da, și faci mai mult Bitcoin decât ai făcut înainte, da? Dacă prețul se duce în jos, desigur că pierzi. O să las acest BNB în cont. Ce mai important, dacă ai BNB, măcar să ai 1-2 în cont, pentru că fiurile, dacă ai BNB în cont, sunt mai mici când faci trading, ok? Decât în general. Deci e bine să ai 1-2 BNB măcar în cont. Cel mai bine ar fi să ai un 10 BNB ca să nu-ți ia prea multe fee-uri dacă faci trading pe Binance. E important să ai BNB în cont, ok? Bun, deci asta e partea de spot. Cred că e super simplă, nu? Super simplă până acum, nu cred că e chiar atât de dificil. Dar, din nou, hai să mergem să vedem dacă găsim un SDT. Mergem mai sus, aici în dreapta aveți toate marketurile, aveți margin, ETF, BNB, nu știu ce, alți, USDT. Eu sunt pe USDT în acest moment și vreau să văd pe Bitcoin dacă are un market sau nu. Ia să vedem, mergem pe USDT, BTC, USDT. Deci aici prețul Bitcoin 10.579, pe limit tu vrei să cumperi la 9.500, nu vrei să cumperi la 10.700, vrei să cumperi la 9.500, da? Și pui aici 9.500, pui 0.28 nu știu cât, nici nu dacă vrea poate să ne ia acest buy. Hai să vedem buy, poate zice că e prea mic. Order failed, total value must be 10. Deci poți să cumperi doar de 10 USDT minim. Dacă n-ai $10 în cont, nu poți să cumperi Bitcoin, dar e același lucru, da? Pui la 9.500, la 8.500, îți faci
pe porțiuni, da? Nu trebuie să cumperi Bitcoin la prețul la care este. Te uiți pe grafic și zici, ok, aș vrea să fiu interesat de Bitcoin dacă ajunge în zona asta la $9.000. Îți fixezi un preț la $9.000 și cât USDT ai în cont, atât faci. Dacă nu ai USDT în cont, desigur poți să faci rost de USDT, poți să vinzi, da, Bitcoin. Vedem că dacă vin tot Bitcoinul din cont am $903, ok, în acest moment, dacă îl vând pe tot, fac $903. Dar din nou, e același lucru, același concept, da? Vinzi, dacă ai Bitcoin, vinzi în dolari. De exemplu, vrei să ieși din piață în acest moment și zici, ok, Bitcoin s-a dus prea sus, vreau să ies din piață și să stau în USDT. Acest USDT este egalul USD, el nu se schimbă, el rămâne constant la $1. Și asta e super frumos, nu? Dacă rămâne constant la $1. Ok, deci 11 minute în acest video până acum. Cred că ați înțeles prima parte de cum merge cu spotul, cum să cumperi simplu. Dacă nu, lăsați un comentariu și discutăm, da? Deci limit întotdeauna îți fixezi tu pe market, îți fixează la prețul la care este Bitcoin în acel moment și market și orderul îți intră instant. Fie că este de vânzare, fie că este de cumpărare, ok? Deci, super simplu, nu cred că mai sunt alte lucruri de zis, da? Ok, bun, acum, hai să vorbim despre cross, nu? Ce este acest cross? Cross și isolated și margin în general. Ce este acest margin? Vă ziceam că aveți două wallet-uri, spot și margin, da? Deci pe spot, cred că ați înțeles, hai să mergem pe margin, să vedem cum merge acest margin. Mergem pe margin. Și poate o să vă zică că nu-l aveți deschis în acest moment. Dați acolo open și vi-l deschide, eu l-aveam deja deschis. Bun, și o să vă arate la fel aici balanța de margini care o să fie diferită, da? Adică o să fie 0 dacă nu aveți nimic în ea, nu vă speriați că sunt două diferite, spot și margini sunt două diferite, dar ce este acest margin, ok? Și am eu aici o poză, sper că se vede. Deci, dacă ai $100 în general și ai margin, adică leverage 1, înseamnă că joci cu $100 și pierzi tot în momentul în care, de exemplu, Bitcoin se duce la 0. Dacă tu cumperi de $100 Bitcoin și Bitcoin de la 10.000 se duce la 0, ai pierdut tot, ok? Deci ai pierdut tot ce aveai. Dar, dacă investești $100 și folosești leverage 2x, da? Și să zicem că valoarea este 200, asta înseamnă că tu joci cu $200. Nu mai joci cu 100, da? Nu mai joci cu $100, joci cu 200. Dar care este șpilul? Dacă Bitcoin se duce doar cu 50% în jos, deci nu trebuie să mai ducă la 0, acum se duce la 5.000, deci dacă Bitcoin se duce la 5.000, pierzi tot, ok? Asta e faza. Și aici, un alt exemplu, ai $100, folosești 5x leverage, joci cu 500, ce înseamnă că joci cu 500? Înseamnă că împrumuți de la exchange. Tu tot banii ăștia îi pierzi. În caz că Bitcoin scade cu 20%, da? Deci dacă Bitcoin scade cu 20%, tu pierzi doar 100. Numai că diferența e că aici, când jucai cu 100, da? Deci aici jucai cu $100, când pierdeai tot, când Bitcoin se ducea la 0. Aici pierzi tot când Bitcoin scade cu 20%. Asta înseamnă că dacă prețul e 10.000 și se duce la cât? Undeva la 8.000, nu? Ai pierdut tot, adică toți ăștia $100. Cu toate că tu joci cu 500 în acest moment, 500 virtual deoarece i-ai împrumutat. Și la fel aici, dacă ai $100 și joci cu leverage 50x, ceea ce nu recomand niciodată mai mult de 5x leverage, mai ales pentru începători, da, joci cu 5.000 de dolari, numai că dacă prețul fluctuează cu 2%, da, în jos sau în sus, depinde ce poziție de leverage ai, long sau short, și vorbim despre asta imediat ce înseamnă, da, deci dacă fluctuează cu 2%, pierzi ăștia $100. Cred că ați înțeles partea asta, da, deci e super simplă, dacă joci normal, pierzi 100%, dacă folosești leverage, joci cu mai mulți bani, numai că dacă prețul fluctuează cu câteva procentaje, poți să pierzi tot, ok?
Ok, bun. Ce înseamnă long și short? Long înseamnă că tu când folosești acest leverage, pariezi ori că prețul scade, adică iei un short, ori că prețul crește, adică iei un long. Și ce înseamnă treaba asta? De exemplu, dacă ai luat un long, $100, 2x, deci long, da? Mergi long, pariezi că prețul crește și joci cu $200, cum am zis, deoarece ai 2x leverage, dar dacă prețul, deci tu ai luat long, da? Dacă prețul scade cu 50%, adică de la $10.000 se duce la 5.000, ai pierdut tot. Dar dacă prețul se duce de la 10.000 la 15.000, ăștia $100 se transformă în 200, adică ți-ai dublat banii, ok? Bun. La fel și aici, dacă ai $100, să zicem, și folosești 5x leverage, joci cu $500 și aici vrei să iei short, de exemplu. Pariezi că prețul scade, deci prețul e la $10.000 și tu zici ok, am uitat eu pe grafic, am învățat niște trading și mă aștept ca prețul să scadă, ok, pariezi short, da, ăștia $500, adică 5x leverage, tu pariezi doar 100, dar având 5x leverage, pariezi 500, dar dacă prețul îți urcă de data asta cu 20%, ai pierdut tot, adică dacă prețul de la 10.000 se duce la 12.000, ok, ai pierdut tot, ok? Deci prețul ție trebuie să-ți scadă ca să faci bani. E simplu, dacă nu ați înțeles, dați un comentariu și o să încerc să vă explic, dar este simplu să înțelegeți prima dată partea de leverage, ok? Și desigur poți să ai 100x leverage, ceea ce nu recomand niciodată, deoarece o fluctuație de 1% vă poate pierde toți banii, ok? Deci dacă mișcă 1%, papa, la revedere, dar dacă e în favoarea voastră cel 1%, desigur, e mai mult ca la păcănele, orice peste partea asta de aici de 5x, e ca la păcănele, cel puțin în opinia mea. Desigur, la început, dacă aveți o sumă mică, puteți să folosiți între 5 și 10x leverage, dar nu mai sus de atât, deoarece o să vă lichideze repede. Bun, trecând peste partea asta, hai să mergem pe partea de spot, ok? Deci am zis că suntem aici pe margin și vrem să facem trade pe Bitcoin, ok? Deci vrem să luăm un trade cu leverage, adică cu margin pe Bitcoin și facem trade și facem BTC USD, da? BTC USD. Bun, dăm pe el. Ok, și ne duce pe această platformă pe care eram mai devreme, da? De această dată o să folosim acest tab care se numește Isolated 10x Leverage, da? Pentru acest exemplu. Și o să învățăm ce înseamnă margin trading pe Binance și Isolated trading, da? Bun. Deci, în mare parte, prima dată, când vrei să faci trading cu leverage pe Binance, trebuie să dai transfer de aici. Deci prima dată pe care îl faci, primul lucru pe care îl faci, transfer, frumos, și vezi aici că ai din spot în BTC Isolated. Deci în acest moment, în acest portofel de margin trading, nu ai nimic, deci trebuie să transferi niște bani, deoarece e diferența între spot, portofelul tău normal, și cel de margin, care este diferit, da. Și de aici hai să transferăm 0.00010, da. Cât vine asta? Hai să vedem. 10.56, da? 0.0010, frumos. $10, da? Deci transferăm $10 din cât avem noi în cont în Bitcoin în acest moment în acest portofel de margin trading. Frumos. Ca să luăm trading cu leverage pe Bitcoin. Dăm confirm și zice transfer acceptat, da? Și apoi ce facem? Mergem pe acest tab Borrow. Dăm de mai multe ori pe el, doar ce nu se dă refresh. Și mergem pe Borrow și împrumutăm 94. Cum vă vorbeam aici, da? Cum vă vorbeam aici, dacă noi jucăm cu 10, deci noi avem $10, dar dacă luăm levier, LEV, da, aici, 10, jucăm cu aproximativ 100, da? 9 ne dă aici doar maxim 94, asta înseamnă undeva la 9 ceva X leverage. Cum îl iei? Cum e acest long sau short? Ei bine, vezi aici că ai amount price la fel ca data trecută pe spot și poți să iei
să cumperi 40%, 50% și tot așa. Asta înseamnă leverage-ul tău. Dacă cumperi jumate, înseamnă 4x leverage. Dacă cumperi mai mult, desigur, tot înseamnă că joci cu tot leverage-ul din cont pe care l-ai, adică poți să împrumuți până la 94, da? Cred că e clar. Pentru acest exemplu o să dăm pe market, dar e foarte bine să vă fixați pe limit, da, în general, orderurile, deoarece uitați-vă la celelalte videouri de trading pentru începători, moving average-urile și toate cele, da, suport, rezistență, și vedeți care face sens și vă fixați voi prețul la care vreți să luați long. Vreți să luați long, de exemplu, la 10.000, la 9500, că știți voi, e doar un exemplu, da? Și fixați prețul de aici. Asta e frumusețea limitului. Pe market nu ar trebui să faceți trading cu leverage, cel puțin în opinia mea. Pentru acest exemplu dăm pe market, că nu vreau să așteptăm, ok? Bun. Și aveți aici open positions, order history și tot așa. Dăm buy margin BTC, frumos, da? Asta înseamnă că e long. Deci dacă dai buy margin, e long. Dacă dai același lucru de aici, borrow, și dai margin sell, înseamnă că faci short. Și la fel, poți să iei cât vrei tu. Dacă mergem pe limit, o să și ne arate aici jos, da? Că putem lua până la 105 dolari, adică asta înseamnă 10x leverage și putem să-i dăm short. V-am explicat ce înseamnă short și long. Short pare că prețul scade, long pare că prețul crește, da? Bun. Pentru acest caz o să-i dăm ce? Hai să-i dăm long. Îi dăm long, da? Margin buy BTC și o să zic aici de order will be used 0.01 USDT in your margin account, bla bla bla, și o să-ți cumpere 85. Totuși aș vrea mai mult, aș vrea 100%. Și o să-mi cumpere, normal mode, other notes are the same, bla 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 bla, ok, bun, 94, da, o să-mi cumpere 94, îi dăm confirm, frumos, order placed, a intrat direct, avem un open order, buy, asta așa că am dat pe limit, nu dăm pe limit, am zis că îi dăm market, nu îi dăm cancel, deoarece nu o să intri la 9500 și nu așteptăm că ne crește bară până ajunge Bitcoin acolo, îi dăm pe market, îi dăm 100% aici, și ar trebui să ne intre instant long-ul, da? Deci ne intre instant, bam, order placed, market filled. Super, suntem long în acest moment și ne rugăm la sfinți ca prețul să crească, da? Să zicem că prețul crește și uite, chiar crește, bam, bam, ok. Bun, prețul crește și vrei să închizi poziția. Ce faci? Orice poziție de long se închide prin a vinde, da? Deci trebuie să vinzi. Te duci aici pe sell, în cealaltă parte, și dai repay, deoarece trebuie să replătești, da? Nu borrow, trebuie să dai repay în mare parte. Dai repay, dai tot cât ai în cont în acest moment, adică 100%. Sell BTC, tot pe market, da? Și zice aici de USD you'll be used to repay the USDT debt in your margin account, adică o să-ți plătească datoria și ce-ți rămâne e profitul tău. Îi dai confirm, margin filled, ok, și ce vezi? Din nou, ai aici în cont 103 în acest moment. Dai pe normal borrow, dar tot pe borrow trebuie să rămâi ca să-ți vadă aici 103, din nou poți să faci long sau short, nu? Bam, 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 short, același lucru. Dacă dai aici pe borrow, e fix același lucru, numai că poți să faci short, ok? Bun. Și acum ce faci? Dacă nu mai vrei să ții banii în acest cont de margin și vrei să ți întorci în cel de spot, cum faci treaba asta? Ei bine, trebuie să vinzi acești USDT pentru Bitcoin, nu? Că asta trebuie să faci. Și cum dai? Dai repay. Frumos. Repay, vezi că ai 10 dolari, frumos, și cumperi Bitcoin. Bam, cumperi Bitcoin și dăm pe market, doar pentru acest caz. Mai are câteva erori câteodată când îi dai pe market. Buy BTC. Uite, a luat, order filled, ok, și în acest moment nu mai ai nimic în cont. Și acum ce faci? Te duci înapoi, cum ai făcut la pasul 1, dai transfer, dar acum nu mai dai din spot în BTC isolated, dai din BTC isolated în spot și vezi că ai 97, nu știu cât, cred că am pierdut eu $1 sau ceva. Hai să vedem. 20 de cenți, nu e mare lucru. Ok, bun. Îi dai confirm. Și ce să vezi, s-au întors înapoi în spot, ok? Ca să vezi pe spot, te duci aici pe spot, v-am arătat mai devreme.
frumos și vezi cât ai. Dacă vrei să vând Bitcoin în acest moment, am undeva la 899. Cam asta a fost, e simplu, da? Dacă aveți întrebări, mai reluați încă o dată video-ul. Dacă aveți întrebări totuși după ce mai reluați video-ul, întrebați-mă pe Patreon, da? Că acolo va fi postat prima dată acest video pentru cei de pe Patreon. Și discutăm. O să fie postat și pe YouTube. Din nou, dacă vreți să faceți cont, sunteți privitor nou, puteți folosi linkul din descriere numai dacă vreți. Dacă nu, niciun fel de problemă, scrieți binance.com în browser și vă duce fix aici. Sper că ați învățat ceva interesant după acest video. Aș aprecia un like, desigur, și dacă sunteți privitor nou, un subscribe. Noi ne auzim în următorul video. Stay safe!